Forumul de turism Bulgaria-România, organizat recent în București, a scos în evidență necesitatea dezvoltării industriei ospitalității în regiune. La eveniment au participat reprezentanții autorităților din cele două țări, hotelieri, turoperatori, agenții de turism, cei mai mulți fiind de la sud de Dunăre. Ofertele bulgarilor s-au axat pe varietate turistică, vacanțe pe întreg parcursul anului, servicii bune. România este principala piață pentru Bulgaria din punct de vedere al turiștilor. Aproximativ 1,1 milioane de români au vizitat țara, iar cifrele promit că această tendință va continua. Sunt vizitatori care vin în scopuri diverse. De exemplu, 400.000 și-au petrecut vacanțele. O altă categorie importantă o reprezintă călătoriile de afaceri, ceea ce înseamnă că avem schimburi comerciale. Având în vedere importanța datelor la acest eveniment, participă 40 de agenții de turism și municipii din Bulgaria care au venit cu oferte atractive pentru români. Mă bucur că aveți un minister al turismului și sper că vom putea dezvolta proiecte comune pentru atragerea turiștilor coreeni, chinezi, japonezi. Bulgaria și municipiul Varna se pregătesc asidu pentru perioada verii, întrucât așteptăm mulți turiști din România, dar și din alte țări. Sunteți foarte importanți pentru noi, deoarece de la dumneavoastră vin cei mai mulți vizitatori. În jur de 70.000 de români își petrec anual vacanța în Varna și anul acesta ne așteptăm ca numărul să crească. Este aproape de la București până la Varna, la Căvarna, unde este regionul nostru. Este foarte frumos, nu este multă lume, mâncarea e foarte, foarte bună. Lucrăm cu pește, cu scoici, cu mide și asta le place la români. Hotelul mi-a fost plin de la iulie și august, dar acum pleacă turiștii de la Paști până la septembrie și octombrie. Eu lucru anul tot și de aia am încă de la Paști până la sfârșitul octombrie. Oficialii din România prezenți la eveniment au invitat destul de timid turiștii bulgari să descopere Delta Dunării, mănăstirile UNESCO din Maramureș și Bucovina, castelele și bisericile fortificate, gastronomia și tradițiile românilor.